M-am apucat să revigorez vechiul meu Santa Cruz. De la 9 pinioane, cu cel mai mare de 36 de dinți, am pus casetă cu 11 pinioane. De la 11 la 51 de dinți. Și unde puteam testa mai bine decât pe traseul de la prima evadare. O buclă de 31 de kilometri, traseul luat de pe site-ul lor. Am aruncat bicicleta pe mașină, am luat-o pe A3 până la Moara Vlăsiei, de unde am plecat pe traseu. Mai văd cu coada ochiului o familie cu 3 biciclete pe un pick-up truck. La ieșirea din complex, am traversat calea ferată și am ținut cărarea care, destul de repede, s-a transformat într-un desiș cu iarbă înaltă, ciulini și arbuști. Am mai fost pe aici, dar nu era așa, ăsta fiind cumva primul semn la ceea ce va fi să urmeze. Am ținut apoi drumul pe lângă lac, m-au întrebat de sănătate câinii de la balta de pescuit, apoi totul cursiv până la intrarea în pădure, unde sunt întâmpinat de panouri de avertizare, unele cu accesul bicicletelor interzis, altele cu atenție urs. O iau frumos pe lângă barieră și urmez cărarea din stânga drumului. Alte panouri cu atenție urs și câțiva copaci căzuți, pe care îi traversez dându-mă jos. Pedalat de voie, cald, apa din sticla de 1,5 litru de borsec începe să scadă, ajung lângă Edenland și mă uit după un magazin. Ar fi trebuit să întorc vreo 2 km și n-am chef. Intru din nou prin pădure, în zona la crocodili. Îi zice așa pentru că aici e permanent apă. Urmează zona cu pavaj din piatră, pedal aici câte ține ficatul. Mă opresc la un moment dat și aud vorbă. Apare și familia cu pricina, un cuplu și băiatul lor. Mă iau după ei și mergem până la foișoare, unde iarba crește vertiginos. Pământul devine și el mai moale. Îi dau înainte cu tupeu și nu mă mai opresc până la digul ce desparte cele două părți de pe traseu. Nu vin prea lansat pe buza aia de pământ și încerc să o urc în forță. Cuplu am, 22 la foaie și 51 la pinion. Rezultatul e o mare tumbă spre înapoi și dau cu spatele de pământ. Mă resimt un pic, dar nu e cine știe ce. Apa e spre ultimul sfert. Mă bag la umbră pe o traversă de beton și iau împrejurimile la studiat. Am 2,5 km până la Pecos Nagov. Mă abat spre stânga, nu în dreapta unde se traversează calea ferată. Aici a fost luată cea mai proastă decizie a zilei. De partea cealaltă, pe traseul GPX, începea jungla, la propriu. Eu, spre înainte, dau de noroi clisos, în rampă și abia mă mișc. Asta n-ar fi nimic de lângă puhoiul de țânțari care mă atacă și nu mai dă pace. Cu chiu cu vai parcurg cei aproape 3 km. Iau o Fanta rece la 0,5 și o dau peste cap. Mai iau o sticlă mare de borsec și timp de vreo jumătate de oră aproape că o dovedesc și pe aia. Restul îl torn în sticla de Fanta și mai iau un borsec pe care îl plantez în suportul de cadru. Planul este să o iau pe șosea până la intersecția cu traseul primei evadări. Intru în pădure și drumul devine noroios. Rare ori mai e câte un luminiș. Până la urmă, așa zisa cale se blochează cu niște ciulini verzi. O iau printre ei, mă fac varză pe brațe și pe tibii. La un moment dat, zic să mai ocolesc și prin stânga. Mare greșeală. Aici sunt și urzici mai înalte de 1 metru. Calc pe un ciot de buștean putrezit care se rupe. Cad pe lângă el și, în semi-rostogolire, mă înfășor în iarbă și ciulini de parcă am picat într-o capcană. Îmi acord vreo 20 de secunde de respiro și apoi mă descătușez. Caut din nou așa zisul drum. Nu e treabă, îți la greu. Cu chiu cu vai răzbat prin lăstăriș, până la calea ferată, aia de care am pomenit mai devreme. Dar nu e gata încă. După ce drumul coboară și începe iar să urce,
începe din nou iarbă mai înaltă de 1 metru, cu ciulini și urzici. Bașca și un copac căzut, peste care trec cu greu, pe sub el neavând loc. Tibiile sunt varză. Stânga s-a jupuit de piele, mă ustură de mor. Se rupe și sistemul de șireturi automat made in China, tot la stângul. Așa că merg cu Adidasul mai mult flencănind. Dar mai am puțin. Ajung la liman. O iau pe drumul din dreapta căii ferate abandonate, care cândva ducea la Snagov, și pedalez cu spor spre moara Vlăsiei, care acum se vede în zare. Dar e prea frumos să se termine așa. Cum nu eram prea ud la picioare, acum dau de cea mai mare baltă de pe câmp, pe care nu văd cum o pot ocoli. Așa că o iau și eu pe unde mi se pare mai înalt și mai înțelenit cu paie de gru proaspăt cosite. Le băgăm. Trec și de asta și mă mai opresc la mașină. Începe să se însereze. Am scăpat și de data asta.